Suntem în dealul Țarinei, din Bădăcin, aici unde se află Casa Memorială Iuliu Maniu. Această casă a fost construită de către tatălui Iuliu Maniu. Primele date pe care noi le avem sunt din anul 1879, dar știm că locuința a fost mult mai veche. Inițial a fost o casă la vie, apoi a fost dezvoltată de tatălui Iuliu Maniu, Ioan Maniu, și apoi mai târziu de către Clara Maniu, mama lui Iuliu Maniu. Aici, de-a lungul timpului, au fost oaspeți în casă diverse personalități politice sau culturale ale vremii și începem cu Simion Bărnuțiu, pentru că pe linie paternă Iuliu Maniu vine din familia lui Simion Bărnuțiu. Simion Bărnuțiu a avut 6 surori. Iliana a fost bunica lui Iuliu Maniu și sigur că venea de foarte multe ori aici ca să-și viziteze sora. Apoi, la 1892, liderii ardeleni din Transilvania s-au reunit aici pentru a se sfătui și pentru a redacta memorandumul pe care mai apoi l-au înaintat împăratului, și unchiul lui Iuliu Maniu, fratele mamei sale, Iuliu Coroianu, chiar aici în casă a redactat, a dat ultima formă a memorandumului și acea ciornă s-a și păstrat aici până în 1940, când ea a fost donată Academiei împreună cu manuscrisele lui Simion Bărnuțiu, care de asemenea au fost păstrate aici, și cu o ciornă a rezoluției de la 1 decembrie 1918. Sigur, înainte de unire, de asemenea, liderii din Transilvania s-au întâlnit aici pentru a lua hotărârile cele mai bune. În perioada interbelică, oameni politici de la București l-au vizitat de foarte multe ori aici, de câte ori se întâmpla să vină, mai ales în vacanțe, să se afle la Bădăcin. În 1925, Nicolae Iorga îl vizitează aici la Bădăcin și chiar avem o scrisoare în care Nicolae Iorga îi mulțumește lui Iuliu Maniu pentru ospitalitatea cu care a fost primit aici. În 1933, Iuliu Maniu se retrage din politica mare pentru că Partidul Național Țărănesc nu mai respectă linia lui și atunci decide să vină la Bădăcin, îi scrie o scrisoare surorii lui să-i pregătească salopeta, că se apucă de agricultură, cu politica încheiat. Acea perioadă a fost benefică pentru sat, pentru că în acea perioadă el donează parohiei greco-catolice de aici din sat un teren chiar în centrul satului, 1 hectar și 40 de ari, cu gândul de a construi pe acel teren o școală, o biserică și o casă parohială. Și începe imediat demersurile construcției școlii, pe care o și finalizează în 1937, o clădire modernă, care în vremea aceea avea sală de sport, avea o aripă care era împărțită în apartamente unde erau cazați profesori. În felul acesta a reușit să aducă cei mai buni profesori aici la Bădăcin, pentru că le oferea și spații de cazare. Începe demersurile și pentru construcția bisericii, comandă un proiect, aduce materialele pentru a construi, cărămidă, piatră, însă vine dictatul de la Viena, 1940, apoi începe cel de-al doilea război mondial, nu reușește să-și ducă la îndeplinire și această dorință și după 47, după 50, comuniștii se vor folosi de acele materiale adunate și vor construi căminul cultural din sat. Se va reîntoarce apoi la București și sigur în 1947 va fi arestat întreaga familie. Casa devine în primă fază depozit de îngrășăminte chimice. Mobilierul de aici din casă, parte din el ajunge în sediul primăriei din Șimleu Silvaniei, o altă parte în sediul Partidului Muncitoresc Român din vremea aceea, o altă parte pe la Săteni și apoi din aceste locuri în diferite puncte noi am reușit să recuperăm mobilier din Cluj, din Oradea, din Zalău, din Șimleu și încă mai știm obiecte pe unde se află, însă nu le putem obține. În 1962 se înființează Gostatul, care își are sediu chiar aici în casă,
Comuniștii își țineau și ședințele de partid tot aici în casă, pentru că era în afara satului și profitau de faptul ăsta. Apoi, în 1971, s-a înființat tabăra pentru pionieri, iar din 1982, Centru pentru copii cu handicap sever, așa se numea atunci, Centru pentru copii cu dizabilități. Din păcate, acest centru de la Bădăcina a fost unul dintre acele centre în care copiii cu dizabilități erau aduși pentru ca să moară. Știm că regimul comunist îi considera pe acești copii a fi oarecum oameni de mâna a doua, ei nu trebuiau să facă parte din societate, trebuiau extrași din societate și ascunși unde trebuiau să-și găsească sfârșitul. Și din mărturiile celor care au lucrat în vremea aceea aici, în salonul casei erau peste 100 de copii cu dizabilități care trăiau niște țarcuri din plasă împletită. Li se dădea de mâncare într-un lighean, în mijlocul camerei, mâncau exact ca niște animale. Și am și mărturia preotului care era în vremea aceea aici și care mi-a spus că tot la 2-3 zile venea și celebra câte o mormântare a acestor copii care erau aici. În 1990, casa devine monument istoric, intră în lista monumentelor istorice. Testamentul lui Iuliu Maniu, ultimul din 1941, prin care el își lasă întreaga avere Episcopiei Greco-Catolice de Oradea, dar cu un scop precis, ca acest domeniu, spune el, să fie folosit pentru educarea tinerilor. De altfel, noi știm că el a înțeles atât de bine că acest popor se poate ridica doar prin educație, de aceea a construit școala, a oferit o grămadă de burse de studii pentru elevi și studenți și iată că și proprietatea lui de aici, dorința lui este ca ea să fie folosită pentru educarea tinerilor. Ei, dar din păcate, sentința din 1947 încă nu era ștearsă, prin care i s-a confiscat averea. Primăria din vremea aceea, împreună cu Consiliul Județean, au profitat de acest fapt. Încă era în vigoare acea sentință, chiar dacă era una politică și de tip stalinist, așa cum o știm. Au preluat toată proprietatea, 4 hectare și jumătate, le-au trecut în domeniu public, după care le-au făcut cadou pe 99 de ani Inspectoratului pentru copii cu handicap sever, așa se numea în vremea aceea această instituție care guvernă aceste centre pentru copii cu dizabilități. Acest lucru ne-a încurcat foarte mult, pentru că în momentul în care noi am început demersurile pentru a pune în aplicare testamentul lui Iuliu Maniu, adică întocmirea certificatului de moștenitor, sigur că a trebuit să mergem la București, pentru că ultimul domiciliu l-a avut în București și asta spune legea că notariatul de pe raza domiciliului, ultimului domiciliu, trebuie să întocmească toate aceste documente. În fine, obținerea certificatului de deces și aceasta a fost o mare provocare. Dar după ce toate documentele le-am avut, ne-am lovit de această concesiune pe 99 de ani făcută către inspectorat. Episcopia Greco-Catolică de la Oradea a avut mai multe întâlniri cu conducerea centrului și a direcției sau inspectoratului, cum se numea în diverse perioade, însă nu s-a ajuns la niciun rezultat. Casa, în perioada comunistă, a fost modificată. Ea a fost modificată în funcție de ce necesități aveau aceste instituții care s-au perindat prin casă. Au fost făcute ziduri, au fost făcute uși artificiale, au fost făcute geamuri, prispa a fost modificată, închisă, s-a făcut o sală de mese, astfel că nu mai semăna deloc cu ceea ce a fost în 1947, când familia Maniu locuia aici. Mai mult, în anii 60 au modificat acoperișul, ploua prin acoperiș. Tot așa au construit o clădire din beton foarte aproape de Casa Memorială, deși noi știm că în mediul rural un monument istoric are o zonă protejată de 120 de metri pătrați în jur. Nu aveau voie să o construiască, de fapt nici astăzi nu are autorizație de construire, pentru că nu puteau să o construiască, dar
După terminarea ei s-a întâmplat un lucru, structura solului aici s-a modificat și ne-am trezit cu infiltrații de apă și de jos în sus. Ploua și prin acoperiș, care era distrus, ploua și de jos în sus. Astfel că deja casa era în stare de precolaps și era aproape să se dărâme. Am început demersurile pentru a avea un proiect tehnic și pentru a începe reabilitarea casei și în 2012 am avut deja un proiect tehnic la care au lucrat specialiști avizați de Ministerul Culturii, dar sigur că nu aveam fonduri și, din păcate, nici nu eram proprietari. Și toate cererile pe care noi le-am făcut pentru fondurile norvegiene la un moment dat, sau a existat un concurs de proiecte la Ambasada Statelor Unite care oferea o sumă considerabilă pentru reabilitare de monumente istorice, peste tot ni se spunea nu puteți să reparați casa altcuiva, că nu sunteți proprietari. Am început un proces împotriva Consiliului Județean. Atunci când ne-am apropiat de proces, au ieșit în presă și au spus iată ce face biserica, desființează un centru pentru copii cu handicap. Și sigur că la înțelegere cu episcopia am retras acel proces. Eu am avut o bănuială tot timpul că ei nu s-au întabulat unde trebuie, în 1994, pentru că nu exista atunci tehnologia cea de astăzi cu coordonate GPS. Și am comandat o astfel de ridicare topografică cu coordonate GPS și surpriza plăcută a noastră a fost că casa și partea de morminte era pe un alt număr topografic, nu pe cel înscris pe centru. Și atunci am putut să întabulăm și să facem acest gard. Am depus cereri la primărie, la Consiliul Județean, la Ministerul Culturii, peste tot am fost pasați dintr-o parte în alta și în sfârșit, în 2015, împreună cu un grup de jurnaliști din Zalău, era o platformă, Sălajul Pur și Simplu se numea, din păcate nu mai există astăzi. Ei ni s-au alăturat și împreună cu ei am început o campanie de strângere de fonduri. Și ceea ce vedeți aici în casă, tot ceea ce s-a făcut în urma unei campanii cu strângere de fonduri. Sigur, am mers etapizat, mai întâi a fost consolidarea fundației, apoi pereții, refacerea acoperișului și apoi organizarea ca muzeu. Aici s-a făcut foarte multă muncă voluntară. Dacă devizul inițial estimat de proiectanți a fost la 235.000, 350.000 de euro, noi am reușit să facem, prin toate demersurile pe care le-am făcut, o reducere a lucrărilor de 100.000 de euro. Am reușit organizare de muzeu. Dar așa cum am spus, au fost foarte, foarte multe ore de voluntariat. Toate muncile necalificate pe care noi am putut să le facem, le-am făcut, tocmai pentru a face aceste reduceri și, sigur, și materialele am încercat să le procurăm noi, din nou, pentru a face reducere, pentru că știm cum se întâmplă de obicei. În 2019, casa a fost inaugurată și de atunci funcționează ca muzeu. Și tot așa, în urmă cu 3 ani, am reușit să facem un parteneriat între Episcopia Greco-Catolică de Oradea, Consiliul Județean Sălaj și Muzeul de Istorie și Artă Zalău, prin care am reușit să obținem și un muzeograf. Astfel că astăzi casa are un muzeograf cu un program stabil pe fiecare zi. Ne îndreptăm spre Veranda Roșie. Poartă acest nume pentru că ea a fost realizată din stejar roșu, de aici din pădurile Bădăcinului. În perioada comunistă aici a fost organizată o sală de mese. Ea a fost închisă cu geamuri, cu uși, cu placaje și noi acum i-am redat forma în care era atunci când familia Maniu locuia aici și toate aceste ornamente pe care le vedeți sunt cele originale care au fost restaurate. În timpul lucrărilor, lucrând chiar aici în zona Prispei, muncitorii, în timp ce săpau,
au lovit o sticlă în care era un document și surpriza noastră a fost să vedem că în acel document erau numele meșterilor și azilierilor care au lucrat la casă atunci când ea s-a construit. Și am mai avut o mare surpriză în momentul reabilitării, dând toate aceste placaje care erau fixate aici pe pereți, am descoperit o inscripție romană care și are o poveste. Este din anul 213, vine de la Porolisum și ea a fost inscripționată în anul, cu ocazia venirii aici la Porolisum, a vizitei pe care împăratul Marcus Aurelius Antoninus a făcut-o împreună cu mama lui. Atunci au fost inscripționate 6 astfel de plăci care vorbesc despre această vizită. Inscripția noastră a fost așezată deasupra porții decumana a orașului. Cum a ajuns ea la Bădăcin? În 1934, niște țărani care își arau pământul în zona castrului au descoperit-o. Arheologul Mihai Macrea i-o face cadou lui Iuliu Maniu, care o încastrează în peretele casei. De ce face acest lucru? Pentru că nu exista în Sălaj în perioada aceea un spațiu în care să se depoziteze astfel de artefacte și atunci arheologii le făceau cadou familiilor educate care le cunoșteau valoarea și iată că Iuliu Maniu o scoate în evidență încastrând-o în peretele casei. Noi ulterior am descoperit o fotografie a unor ofițeri care în timpul celui de-al doilea război mondial au fost aici în casă și care la un moment dat și-au făcut o fotografie că era aici în fața casei și în fundal apare inscripția exact la locul ei unde o vedem astăzi. O să intrăm în casă. Aici avem arborele genealogic al familiei, cu cel mai îndepărtat dintre strămoși, Laurențiu Man, care a fost înnobilat la 1699 de către împăratul Leopold I pentru acte de vitejie și aici avem diploma de înnobilare. Apoi vă spuneam de legătura cu Simion Bărnuțiu, iată aici, Simion Bărnuțiu care îl va întreține la școală pe tatălui Iuliu Maniu, pe Ioan Maniu, care rămâne orfan de mic. Ioan Maniu ajunge să studieze dreptul la Viena, unde am văzut recent foaia matricolă școlară, avea prima coneminenția la toate materiile, deci nu oriunde la Universitatea din Viena. Pe linie maternă, mama lui Iuliu Maniu este fiica vicarului greco-catolic al Silvaniei, Demetriu Coroianu. Clara Maniu a condus pentru 16 ani o societate de emancipare a femeilor din țara Silvaniei. Perioada aceea, fetele erau foarte puține cele care mergeau la școală, mentalitatea era total diferită, ele trebuiau să se crească, să se căsătorească, să aibă copii mulți și cam atât. Ori această asociație încearcă să schimbe această mentalitate și ele vor fonda școala normală de fete de la Șimileu Silvaniei, pe care o și finanțau. Organizau tot felul de acțiuni caritative și toate aceste fonduri erau vărsate pentru a întreține această școală. Cei doi, Ioan și Clara, au avut 9 copii, dar au ajuns la maturitate numai 4, pentru că, sigur, mortalitatea infantilă era foarte ridicată în perioada aceea. Nu erau, de exemplu, antibiotice. Sabina moare la Blaj de pneumonie, nu erau antibiotice, ar fi putut să scape dacă ar fi existat. Cel mai mare dintre frați a fost Casiu, profesor de filozofia dreptului la Cluj. El era și un poliglot, scria foarte multe articole în presa din Occident despre soarta românilor din Transilvania și a fost și arestat în 3 rânduri pentru aceste articole care apăreau în presa din Europa. Elena a fost căsătorită cu vicarul Năsăudului Ioan Pop, care era doctor în teologie la Viena. Cei doi au avut 4 copii, însă Elena rămâne văduvă la 32 de ani, cu 4 copii. Iuliu Maniu îi va promite pe patul de moarte cumnatului său că va crește el acești 4 copii.
a fost unul din motivele pentru care Iuliu Maniu nu s-a căsătorit niciodată. Viața lui personală și-a sacrificat-o crescând cei 4 copii ai surorii sale. Acest lucru pe de o parte. Pe de altă parte spune el că o influență puternică în educația lui a avut-o bunicul Demetriu Coroianu, vicarul, care spune că l-a educat în acest spirit clerical, de dedicare totală. Și el a înțeles că doar așa poate să facă maximum pentru misiunea pe care el și-a luat-o. Cei 4 copii, băieții vor ajunge doctori în drept. Ionel va fi unul din cei 4 notari ai Marii Uniri, de la 1 decembrie 1918, și el a fost și scriitor. Avem o sală, i-am dedicat-o, o să vorbim și despre ei. Cornelia se va călugări, devine sora Cecilia. Ea a fondat un orfelinat de fete la Șimleul Silvaniei, pe care de asemenea îl și finanța, și cu pianul pe care îl vedeți aici, organiza concerte în principalele orașe din Transilvania și toate aceste fonduri pe care le aduna, le vărsa către acest orfelinat pentru a-l întreține. Are o soartă tragică. La ieșirea din închisoare, după 1947, încearcă să vină acasă, este oprită la poartă, a avut domiciliu obligatoriu la Șimleul Silvaniei. O perioadă, avea 80 de ani, nu mai avea nicio sursă de venit. O perioadă sătenii, și nu numai, și din alte sate, mergeau și duceau de mâncare. Comuniștii dădeau tot felul de amenzi pe care nu putea să le plătească, nu avea de unde să le plătească. În fine, la un moment dat, securiștii pun pază la poartă și ea va muri de foame. În 1956 a murit de foame, a fost înmormântată peste bunica ei în Șimleul Silvaniei, din nou să îi se piardă urma, însă Providența a făcut ca acei gropari să trăiască până după 90, să ne spună această poveste, și noi am desfumat-o și am adus-o semintele aici la Bădăcini. Apoi legăturile vedem cu principalele familii din Transilvania, inclusiv cu Ioan Rațiu, primul lider al Partidului Național Român, cu Simion Balint, prefect în armata lui Avram Iancu, familia Hodoș de la Blaj, a fost o familie de academicieni. Margareta Hodoș, cu care se va căsători unul din nepoți, Ionel, înainte de unire a fost singura femeie doctor în etnografie din Transilvania. Și are o poveste tragică, o să vă spun, în sala lui Ionel Pop. Și apoi, sigur, descendenții Matei Boilă și doctorul Ioan Boilă, care a murit anul acesta la 97 de ani. Aici, în această vitrină, avem o scrisoare pe care Vasile Alexandrii o trimite Clarei Maniu, în care o felicită pentru aceste opere culturale pe care reușește să le facă, pentru că ea, ca președinte ale Reuniunii Femeilor Sălăjene, nu numai că a întreținut și a fondat acea școală, ci a organizat tot felul de activități prin sate, prin care fetele erau adunate și li se făcea educație. Erau învățate să scrie, să citească, să devină bune gospodine, bune mame, bune românce și așa mai departe. Li se făcea educație. Mai avem o corespondență între Simion Bărnuțiu și Ioan Maniu, tatăl Iuliu Maniu, care a fost publicată la Blaj, și o monografie, Clara Maniu, care a primit și un premiu la Paris, a participat la un concurs și a primit și un premiu. Aici avem fotografii cu înaintașii, iată-l pe Simion Bărnuțiu, biserica în care astăzi este înmormântat, inițial a fost înmormântat lângă această biserică. Clara Maniu, împreună cu femeile din Reuniunea Femeilor Sălăjene, protestând la procesul memorandiștilor. Știm că toți au fost închiși, condamnați, au avut foarte mare curaj să protesteze, puteau să fie arestate și ele. Toate acestea s-au dus și au protestat în fața tribunalului. Iată aici fotografii cu familia, Casiu, fotografia este chiar din anuarul Universității de la Cluj, iată și pe Cornelia. Elena, care după moartea soțului ei, vicarului Ioan Pop, se va muta aici la Bădăcini, aici va și muri. Sigur, aici este la bătrânețe, aici va muri, iată-l pe Ionel. Tatăl Iuliu Maniu, judecător, și jurământul pe care l-a depus în momentul în care a devenit doctor în drept
la Viena. Și aici Matei Boilă, care a fost și preot greco-catolic, el se convertește în închisoare la Jilava, îl întâlnește pe monseniorul Ghica și acela e momentul în care se convertește. El și fratele lui, Matei era absolvent de drept, fratele lui de medicină, la ieșirea din închisoare mi-au povestit că aveau pe buletin, le-au dat buletine noi, o serie de capa și ori de câte ori se duceau să se angajeze undeva, erau recunoscuți că sunt deținuți politici. Și numai munci necalificate li se ofereau. Și au lucrat amândoi la rafineria din Ploiești, muncitori necalificați, ani de zile, până târziu. Fotografii, din nou de aici, iată-l pe Maniu. Este ultima fotografie făcută la Bădăcini, în 1940, după aceea nu mai poate să se întoarcă la Bădăcini, vine dictatul și apoi războiul. Din nou alte fotografii. Această troiță pe care el a ridicat-o în 1933, când a împlinit 60 de ani, în semn de recunoștință că Dumnezeu l-a binecuvântat cu această vârstă, a ridicat această troiță. În perioada comunistă ea a fost mutată de acolo. Noi am recuperat-o, am restaurat-o și am așezat-o iar la locul ei în vârful dealului. Culesul viei sau o campanie electorală avem aici. Aici avem studiile. Maniu studiază la Blaj, studiază la Zalău, la liceu Veșeleni, unde limba de predare era limba maghiară. Copiii din Transilvania în perioada aceea, dacă își doreau să studieze mai departe, trebuiau să învețe ori maghiară, ori germană, pentru că universitățile toate erau în aceste limbi. În clasa 12-a avem procesul verbal din vremea aceea, a fost ales președintele Cercului de Literatură din liceu. Și vorbea limba maghiară cel puțin la fel de bine cum vorbeau și colegii lui. Și avem aici chiar carnetul de note. Cea mai mare notă atunci era 1, era invers, și cea mai mică era 5. Ne uităm, avea 1 pe linie, învăța destul de bine. Da. Ajunge apoi să studieze la Cluj, face 1 an de zile la Cluj, facultatea de drept, dar chiar în momentul acela el conduce un grup de 50 de studenți care s-au alăturat mișcării memorandiste. Rectorul universității începe și vrea să le exmatriculeze, el nu așteaptă acest lucru, se va transfera la Viena, acolo unde a studiat și tatăl său și fratele său. Acolo intră în cercul belvedere al prințului Franz Ferdinand. Prințul Franz Ferdinand îl aprecia foarte mult pe Maniu pentru modul în care vedea viitorul Imperiului și a comunităților care făceau parte din Imperiu. Nu știm ce s-ar fi întâmplat dacă n-ar fi fost asasinat la Sarajevo. În fine, își ia doctoratul la Budapesta, după care ocupă prin concurs postul de avocat al Mitropoliei Greco-Catolice de la Blaj. 16 ani va fi avocatul Mitropoliei de la Blaj. Acolo mitropolitul îi propune să predea și drept civil, avem chiar aici documentul, și tot acolo va fi și jurisconsultul Băncii Patria din Blaj. În 1911, conducerea Astrei îl însărcinează să organizeze sărbările Astrei de la Blaj. Și la acea sărbătoare a participat Caragiale, Coșbuc, Goga, Aurel Vlaicu a făcut o demonstrație cu aeroplanul pe Câmpia Libertății, Nicolae Iorga, și Maniu se achită foarte bine de această sarcină. La finalul sărbătorilor este felicitat de către conducerea Astrei pentru modul în care a reușit să le organizeze. În 1915 este trimis în război. El se opune introducerii limbii maghiare în armata Imperiului, a limbii de comandă. Și acesta a fost doar un motiv. Erau mai multe. În fine, deși depășise vârsta de încorporare, avea 45 de ani, și cu toate că mitropolitul a intervenit să nu fie trimis pe front, stăpânii de atunci au vrut să scape de el, l-au încorporat, l-au trimis în munții Tirolului mai întâi. În prima linie, trimite o scrisoare de acolo mamei sale și îi spune: suntem în mâna lui Dumnezeu, că numai el ni speranță.
Octavian Goga scrie atunci un articol, Pleacă și Maniu. E un articol prin care se revoltă pentru acest gest. Și aici avem două fotografii într-o permisie de Rusalii, chiar aici în fața casei, el îmbrăcat locotenent. La finalul războiului, Maniu are o mișcare de adevărat om politic. Reușește să vadă cu 2 ani de zile ce urmează să se întâmple. Vede deja cum cele 4 imperii urmează să cadă. A știut că vor fi negocieri de pace și de aceea se duce la Viena și cere permisiunea ministrului de război să adune sub comanda sa toți soldații și ofițerii români din Transilvania, că erau dispersați pe diferite fronturi. Care a fost gândirea lui? Ce a dorit? Să organizeze prima armată românească în Transilvania. Pentru că, explică el mai târziu, dacă armata română din Regat ar fi trecut Carpații, înainte ca o armată românească să fie organizată în Transilvania, tot timpul partea maghiară la conferința de pace și la negocierile care au urmat, ar fi invocat faptul că noi am fost cuceriți. Că nu a fost o dorință noastră unirea, ci că practic am fost forțați. Ori Maniu reușește să facă asta, adună, iată aici, peste 60.000 de soldați și ofițeri în Viena. Se mai întâmplă în momentul acela un lucru, sigur, virusul bolșevic deja bântuia în toate capitalele Europei, ajunge și la Viena, jandarmeria din Viena intră în grevă și ministrul de război îi cere lui Maniu să facă ordine în Viena. Și acești soldați și ofițeri, 55 de zile au fost stăpânii capitalei Imperiului din perioada aceea. După care vor fi aduși organizat acasă. Maniu se va baza pe ei când va forma cercurile electorale în 1918, pentru că erau intelectuali, erau ordonați și destul de dificil să organizeze 100.000 de oameni pe care să-i duci la Alba Iulia cu mijloacele de comunicare de atunci, că noi astăzi scriem 3 mesaje și ne organizăm. Tot el este cel care are ultimul cuvânt în momentul în care Consiliul Național Român negociază cu ministrul Oscar Iazi, ministrul minorităților, care a fost trimis de către guvernul maghiar, pentru a-i convinge pe liderii ardeleni să nu iasă din Ungaria Mare. Foarte mulți dintre membri au fost tentați să o facă, însă n-au luat nicio decizie până când Maniu nu ajunge de la Viena. Și Maniu îi spune lui Oscar Iazi, vremea tratativelor cu stăpânii de altădată s-a încheiat, noi am decis deja unirea cu România. Consiliul Național Român îl însărcinează pe Maniu să comunice guvernului maghiar ce se va întâmpla la Alba Iulia, că va fi această adunare. Acela a fost momentul în care ministrul de interne maghiar a cerut arestarea lui Iuliu Maniu și condamnarea lui la moarte ca trădător de țară. Transilvania nu era despărțită. Însă, același ministru al minorităților, Oscar Iazi, își dă seama și le spune membrilor guvernului că n-ar fi înțelept acest lucru, deoarece Maniu are o armată organizată în Transilvania, că armata română din Regat foarte ușor poate să treacă Carpații, ori o confruntare a celor două armate unite cu armata maghiară, care era decimată după război, n-ar fi fost în favoarea lor. Povestea asta o va afla mai târziu, când Oscar Iazi, în 1920, va veni și va bea un pahar de vin aici pe terasa casei și va povesti această întâmplare, Maniu neștiind atunci prin ce pericol a trecut. Sigur, contribuția la rezoluția de la 1 decembrie 1918, sigur, prima formă a fost dată de Vasile Goldiș, dar el a pus condiții în ea. Acum nu știm dacă a fost bine sau n-a fost bine. Cert este că Maniu n-a fost de acord cu aceste condiții și spune: unirea este o dorință noastră de veacuri. Noi nu putem să condiționăm. Nu numai noi, jertfa înaintașilor noștri au fost pentru acest lucru. Așa că vom redacta o altă rezoluție. Și ce idee are Maniu? Să preia discursul lui Simeon Bărnuțiu din Catedrala Blajului, de la 1848, și să-i dea o formă juridică. Spune el, în felul acesta suntem consecvenți. Ceea ce ei spuneau la 1848 este valabil și astăzi. Și, practic, vedem un rezumat sau o formă juridică a discursului lui Simeon Bărnuțiu din Catedrala Blajului. Pe 2 decembrie sunt alese cele două foruri de conducere în Transilvania, Marele Sfat Național și Consiliul Dirigent, un mic guvern, care
avea ca misiune să armonizeze administrațiile din teritoriile unite, care erau diferite în Transilvania, în Basarabia, în Bucovina, erau diferite. Primul lucru pe care Maniu îl face din această poziție, era un fel de prim-ministru astăzi, introduce limba română în administrație și justiție. Are o foarte mare provocare, pentru că 80% din cei care lucrau în administrație și justiție își dau demisia, nu doresc să depună jurământ față de statul român. Ce încercau ei să facă prin asta? Să nu se realizeze faptic unirea. Sigur, declarativ exista, însă dacă faptic nu se realiza, practic nu era imposibil. Maniu spune mai târziu că acela a fost un moment de cumpănă. El face un apel atunci către intelectualii români din Transilvania și peste 600 de preoți, de învățători, de medici, de ingineri, își lasă meseriile de bază și intră să suplinească aceste posturi lăsate vacante, până când s-au format noi membri. Și spune Maniu că dacă în acel moment intelectualii din Transilvania nu l-ar fi urmat, practic se intra în colaps. Nu se realiza faptic unirea. Ce mai face Maniu? Înființează încă 27 de licee cu predare în limba română în Transilvania. Știm că înainte erau 4, 3 dintre ele erau greco-catolice și unul ortodox, cele care permiteau absolvenților să meargă la universitate. Pune bazele universității de la Cluj, se întâlnește cu minoritățile din Transilvania cu care negociază aderarea la unire. Cu sașii, cu evreii, cu o parte din maghiari, care nu toți au fost împotrivă, chiar și romii aveau o asociație la Târnăveni cu care Maniu se întâlnește și negociază aderarea la unire. Și sigur, multe altele. Iată-l aici pe Iuliu Maniu întâmpinându-l pe generalul Berthelot la Sibiu. Este momentul în care Maniu propune să se mute capitala României de la București și propune 2 orașe. El știa că va fi refuzat dacă va propune Cluj sau Alba Iulia și propune Brașov sau Sibiu. Și spune, sunt 2 orașe care sunt în centrul țării, sunt fortărețe naturale, avem o relație foarte bună cu minoritatea săsească de acolo și ar fi cel mai potrivit. Ionel Brătianu nici n-a vrut să audă, așa că a rămas în continuare la București. Aici îl avem pe Iuliu Maniu împreună cu generalii români și cu regele Ferdinand la Bekeșava în Ungaria, când au decis să împingă armata lui Bela Kun până la Budapesta. Știm că pe 4 august 1919 armata română ajunge în Budapesta și eliberează Budapesta. În prima vizită pe care familia regală o face în Transilvania, îl vedem pe Iuliu Maniu peste tot gazdă și îl vedem începând de la Oradea, la Carei, Baia Mare, peste tot Abrud, el a fost în gazdă. Aici avem o colecție de documente de la 1 decembrie 1918. Fiecare dintre liderii de atunci au primit o astfel de colecție, aceasta este cea a lui Maniu. Mai avem semnul de identitate al locotenentului Maniu. Ofițerii aveau un document pe care îl țineau legat de gât, în cazul în care ar muri să fie identificat și să fie încredințat familiei. Avem o parte din decorațiile lui, noi avem pe cea mai importantă, Legiunea de Onoare a statului francez, dar avem pe cea mai importantă a statului român, regele Ferdinand în grad de Mare Cruce cu colan. Doar 8 persoane în România au primit o astfel de decorație. Mai avem mai Steaua României, Vulturul României și încă o decorație pe care o primește la 50 de ani de la construcția castelului Peleș. Avem aici imagini și avem și filmări de la Sărbările Unirii, organizate de Iuliu Maniu și îl vedem aici prins într-o horă cu Regina Maria. Activitatea lui politică s-a întins pe 56 de ani, a fost parlamentar în Parlamentul de la Budapesta, în Parlamentul României, a condus 2 mari partide, Partidul Național Român și Partidul Național Țărănesc, a fost de 3 ori prim-ministru al României și a luptat împotriva 3 dictaturi, cea a lui Carol al II-lea, a lui Antonescu și ultima cea comunistă. Și aici vedeți fotografii cu diversi oameni politici. Iată aici împreună cu Nicolae Titulescu. Nicolae Titulescu i-a cerut lui Maniu să fie executor testamentar și în momentul în care este exilat din cauza regelui Carol al II-lea, îi spune lui Iuliu Maniu, și Titulescu era născut la Craiova, era oltean, că atunci când va muri să fie mormântat
pe Tâmpa, cu fața spre Transilvania, spre acest ținut pe care îl iubesc atât de mult. N-a reușit să facă acest lucru Maniu, o va face Corneliu Coposu după 90. Aici avem o fotografie de la nunta lui Corneliu Coposu, sau aici o fotografie cu soția lui Corneliu Coposu, Arlet Coposu, care din păcate la ieșirea din închisoare, la 1 an și jumătate, din păcate, se îmbolnăvește grav și moare. Actul de la 23 august 1944, care ne dovedește că Maniu știa tot ceea ce s-a întâmplat în momentul acela și Corneliu Coposu, în jurnalul său, povestește pe momente toate acele zile și cum Maniu era conectat la tot ceea ce s-a întâmplat. Propaganda comunistă știm că spunea că ar s-ar fi ascuns, că, în fine, că ei au făcut tot. Aici avem câteva cărți de vizită la președinte al Consiliului Dirigent. Avem aici o lucrare, Problema minorităților de Maniu. Maniu era un democrat convins. De aceea, el și în discursul său de la 1 decembrie 1918 spune: noi nu vrem să devenim din oprimați oprimatori, din asupriți asupritori. El chiar credea că noi în Transilvania putem să trăim în pace și în armonie împreună cu toate minoritățile. Și ce face el ca președinte al Consiliului Dirigent? La sfârșitul secolului XIX a fost votată o lege la Budapesta care se referea la minorități. Niciodată n-a fost pusă în aplicare în Transilvania pentru că ar fi favorizat comunitatea românească de aici. Maniu ia acel text de lege, îl traduce în limba română și îl pune în aplicare în Transilvania, favorizând de data aceasta comunitatea maghiară, demonstrând încă o dată sau întinzând mâna minorităților din Transilvania de a trăi împreună și de a construi împreună un loc comun pentru toți. Avem aici un afiș electoral în limba ebraică, în idiș, care de asemenea ne șterge o minciună a propagandei comuniste, care spuneau despre Maniu că a fost antisemit, lucru total fals. Iată, avem și traducerea lui. Comunitatea evreiască îl susțineau pe Maniu în alegeri, pentru că era singurul lider politic care oferea pe listele Partidului Țărănesc locuri eligibile pentru evrei. Mai mult, în perioada Holocaustului, el salvează evrei de la moarte și avem dovezi, o intervenție pe care o face pe lângă Antonescu și salvează 32 de evrei care erau condamnați la moarte. Apoi eliberează 1200 de legitimații în alb ale Partidului Național Țărănesc, pe care le distribuie evreilor pentru a putea să treacă granița. Și apoi toate memoriile pe care el le face pentru a salva evrei. Vine anul 1947, mai întâi se retrage imunitatea politică, apoi pe 14 iulie este arestat. Sigur, are parte de un proces de tip stalinist în care sentința se cunoștea deja dinainte. I-au fost schimbați martorii, n-a avut acces la proces, la dosar. La un moment dat, sigur că a înțeles cum stau lucrurile. Probabil știți că a refuzat să apară în zeghe în fața judecătorului și fiind întrebat de ce acest lucru, spune el, din respect pentru ceea ce înseamnă justiția. A fost condamnat la 104 ani de închisoare. Primul cap de acuzare a fost trădător de țară, el care și-a riscat viața în atâtea rânduri pentru țară. Este închis mai întâi la Malmezon, în București, apoi la Galați, iar pe 14 august 1951 este transferat la Sighet, închisoarea demnitarilor, unde pe 5 februarie 1953 moare. A fost înmormântat în cimitirul săracilor, credem noi, nu știm, încă sunt foarte multe piste pe care ar trebui să le verificăm. Noi am adus pământ de la Sighet și am făcut un cenotaf, un mormânt simbol, pe care scrie aici trebuia să locuiască marele om politic Iuliu Maniu. Avem câteva obiecte care din nou au o poveste destul de lungă, a unui baston, a unei pălării, batiste cu monograma lui, a orologiului, pe care Iuliu Maniu le avea în momentul în care ajunge la Sighet.
Ele au fost obținute de la fostul ofițer informativ al închisorii de la Sighet, care, sigur, încerca să le vândă pe piața neagră, a deschis o anchetă împotriva lui și abia după 6 ani, după ce am aflat de existența lor, ele au ajuns la Bădăcini. O să mergem mai departe. Aici avem capela. Era o familie foarte religioasă, sigur. Bunicul matern a fost preot, apoi sora călugăriță, iată aici veșmântul ei. Din ceea ce mi-au povestit sătenii, era un călugăr autentic, care se ruga foarte mult, care muncea foarte mult, care știa să împartă în jur foarte multă bunătate. Și avem aici fețe de altar din 1923, iată, au peste 100 de ani, un liturghier, ediția lui Timotei Cipariu, când s-a trecut la grafia latină, un antimis pe care episcopul Frențiu îl dă acestei capele, un crucifix care a fost făcut în 1909, dar în perioada comunistă a fost ascuns în podul unei case și el s-a deteriorat foarte mult, a fost reabilitat, restaurat. Pe acest altar au celebrat 3 din cei 7 episcopi fericiți martiri. Episcopul Hosu vine în 2 rânduri, episcopul Frențiu vine în mai multe rânduri, iar în 1941, chiar de Sfântă Mărie Mare, episcopul Ioan Suciu, plecând spre Oradea de la Zalău, se oprește și celebrează vecernia aici. Dar cel mai des celebra aici tatălui Corneliu Coposu, părintele Valentin Coposu. Venea foarte des aici la Bădăcini pentru a se sfătui cu familia și cu Iuliu Maniu. Și oamenii din sat mi-au spus că se bucurau foarte mult să-l asculte, se deschideau, se umplea curtea de oameni, pentru că veneau foarte mult să-l vadă și să-l asculte. Aici avem o fotografie cu altarul pe care sora Cecilia îl donează Liceului Simion Bărnuțiu de la Șimleu și o fotografie foarte rară cu cele 3 familii reprezentative din Sălaj, Iuliu Maniu cu sora lui, Corneliu Coposu cu părinții și Elena Bărnuțiu. Iar aici deasupra avem motoul lui Iuliu Maniu ca om politic. Spunea el, ca oameni politici putem fi oricând adversari, dar niciodată dușmani. Și el chiar a crezut și a pus-o în practică până la capăt și dacă vom avea curiozitatea să urmărim memoriile redactate în timpul celui de-al 2-lea război mondial și după, odată cu instaurarea regimului comunist, chiar dacă cu liberalii a fost tot timpul adversar, vedea că aceste memorii sunt semnate de el și Dinu Brătianu, el sau Gheorghe Brătianu. Deci au simțit că în acel moment ei trebuie să fie împreună și că lupta este una și nu separată. Mergem și mai departe. Aici, sigur, facem un arc. Peste timp sunt imagini din timpul reabilitării. Cam așa arăta casa înainte de reabilitare, de primul registru. Așa arăta partea din față, veranda albă, sau așa arăta salonul de unde tocmai am venit. În 2019 s-au finalizat și avem un premiu din partea Uniunii Naționale a Restauratorilor de Monumente Istorice. Asta e bucuria noastră că ceea ce am făcut bine. Și tot în 2019 președintele României a decorat parohia cu medalia aniversară Centenarul Marii Uniri. Mergem și mai departe. O cameră pe care am dedicat-o nepotului Ionel Pop, care a fost, vă spuneam, și scriitor. Pe el leagă o prietenie mai veche de Sadoveanu. În 1947 ajunge și el în închisoare. În perioada aceea soția lui moare. În sfârșit, la ieșirea din închisoare, în casa lui din Cluj locuia altcineva. A locuit într-un graj la marginea Clujului și a început să scrie. Nu putea să scrie altceva decât lucruri care să nu vină în contradicție cu ideologia regimului
și el era și pasionat de vânătoare și a scris 22 de volume inspirate din viața animalelor. Astăzi sunt texte în manualele de limba română ale claselor 1-4 din Ionel Pop. Și el mai scrie și o carte, Un martor al Marii Uniri. În 1968, Ceaușescu vrea să facă o sărbătoare, era semicentenarul Unirii, aduce niște oameni la întâmplare. Ionel Pop este revoltat și spune: cine sunt oamenii ăștia? Pentru că cei care într-adevăr au fost în 1918 au murit prin închisori sau aveau domicilii obligatorii. Și spune el că de dragul adevărului voi scrie tot ceea ce s-a întâmplat în ziua aceea și nu numai în ziua aceea, ci în întreaga săptămână. Aici mai avem câteva documente care trebuie să fie citite cu foarte multă atenție. De exemplu, avem fișa penală când a fost transferat la Sighet și aici sigur că apar și niște falsuri, scrie că are peste 200 de hectare de pământ, că are peste 200 de vaci, viței și așa mai departe. Ori noi avem procesul verbal de confiscare a casei și atunci când au notat absolut tot ceea ce erau aici, inclusiv câte linguri, câte furculițe, câte prosoape, când vor ajunge la grajduri, securistul scrie sunt 2 vaci și 2 cai. Nici de cum sutele de cai pe care apar. Apoi avem aici un actul de moarte care a fost redactat în 56 și, sigur, puteți observa, acolo scrie la ocupație, fără ocupație. Aici, din nou, e o poveste acestor 2 obiecte de mobilier pe care o să vă spun foarte pe scurt. Sigur, mobilierul a ajuns, vă spuneam, prin Oradea, prin Cluj. Fiecare dintre aceste obiecte și-au povestea lor. De exemplu, acel dulap este un dulap Art Nouveau pe care sora Cecilia îl face cadou unui profesor de muzică. Și acest profesor îl trece în testamentul său și îi spune fiicei lui: moștenești întreaga casă cu tot ce este în ea, cu excepția acestui dulap, care atunci când se va putea trebuie să ajungă iar la bădăcini. Și după terminarea casei, doamna m-a sunat și mi-a spus: trebuie să ducem la îndeplinire testamentul tatălui meu, așa că trebuie să veniți după dulap. Dar cele 2 obiecte de aici, de mobilier, au o altă poveste. În perioada în care sora Cecilia putea să fie vizitată, a ajuns la ea meșterul care le-a confecționat pentru Casa Maniu. Și sora îi spune acestui meșter: dacă poți intra în casă, ar fi bine să le iei, ăștia o să le distrugă, ți le fac cadou, sunt sigur că o să le păstrezi, mai ales că tu le-ai făcut. Nu știm cum acest bătrân reușește să intre, să le ia, le păstrează, le transmite fiului și apoi nepotului pe care eu l-am întâlnit și care m-a căutat și mi-a spus această poveste. Și mai mult mi-a spus că 90, cineva care cunoștea această poveste, știa de unde vin, i-a oferit pe unul dintre obiecte 2500 de mărci germane. Era o sumă foarte mare. La foamea de bani de la începutul anilor 90 era o tentație extraordinară. Și acest om a spus: nu pot să le vând pentru că ele au fost plătite odată. În referire la bunicul său care și-a luat banii și că datoria lui este aceea de a le păstra și de a le transmite. Mai mult, lipsea o bucată de marmură de aici, din ele, și a băgat mâna în buzunar și mi-a spus: părinte, trebuie să vă plătesc bucata asta de marmură pentru că tatăl meu a folosit-o pentru a-i face crucea de mormânt mamei mele. Și zis: domnule, nici nu se pune problema. Faptul că dumneavoastră ai păstrat atâția ani de zile și ne spui povestea, noi ar trebui să vă răsplătim. Pe de altă parte, dacă tatăl dumneavoastră ar fi cerut lui Maniu acea bucată de marmură pentru acel scop, cu siguranță i-ar fi dat-o. Era cu lacrimi în ochi în momentul în care le-am pus în camion și le-am adus aici, ca și cum mi-ar fi spus: misiunea mea s-a încheiat, de aici încolo trebuie să le păstrați. N-a trăit până la final, pentru că i-am promis că îl voi aduce aici să le vadă la locul lor. Din păcate s-a stins, avea peste 90 de ani, dar misiunea lui s-a încheiat așa cum el și-a propus. Și o să mergem și mai departe spre biroul lui Iuliu Maniu.
Pe aici ieșeau copiii care veneau aici, mi-au povestit nepoții care își petreceau vacanțele aici. Niciodată nu traversau salonul. În salon erau tot timpul discuții, erau întâlniri, copiii nu aveau voie să deranjeze și aveau ei această ieșire ca să ajungă în curte, foloseau această ușă de aici. Și ne îndreptăm spre spațiul privat al lui Iuliu Maniu, aici unde își avea biroul, locul de lucru, și avem biroul său, avem telefonul, este un telefon cu designul original al lui Lars Ericsson, sfârșit de secolul XIX, și sigur toate aceste obiecte de birou cu această cutiuță în care se păstreau timbrele, cu aceste scrisori oficiale, sigilate și sigur cu instrumentele care erau folosite. Aici, în acest birou, până în 1940 au fost păstrate, așa cum vă spuneam, manuscrisele lui Simeon Bărnuțiu, o ciornă a memorandumului, o ciornă a rezoluției de la 1 decembrie 1918. În mai 1940, Iuliu Maniu îi dă sarcină lui Corneliu Coposu ca tot arhiva secolului XIX să fie donată Academiei. Așa aceste documente s-au salvat, pentru că restul bibliotecii a fost ars aici în fața casei. Tot Corneliu Coposu spune că în vara lui 34 era student, primește tot așa sarcină din partea lui Maniu să catalogheze cărțile din această bibliotecă și spune că foarte multe din aceste cărți aveau dedicație de la autor. Noi știm că a fost prieten cu Rebreanu, știm că a fost prieten cu Coșbuc, cu Goga, cu Caragiale, așa că ne putem imagina că acele cărți sau acele dedicații chiar au existat aici. Sus a fost dormitorul și aici mai avem câteva fotografii. De exemplu, aici membrii Ordinului Ferdinand I și îl vedem pe Iuliu Maniu alături de regele Mihai, regele Carol, regina Maria, Nicolae Iorga, este și episcopul Hosu. Haideți să urcăm. A fost dormitorul lui Iuliu Maniu, trăia destul de modest, pentru cineva care a făcut politică peste jumătate de secol la cel mai înalt nivel. Așa cum am spus, investea foarte mult în educație, din salariul lui oferea foarte multe burse de studiu. Sătenii mi-au povestit că atunci când ajungea acasă, se ducea la școală și îl întreba pe învățător care dintre elevi ar merita să studieze mai departe și le oferea burse de studii, astfel că de aici din sat sunt foarte mulți care au ajuns ingineri, medici, avocați și avem un caz lui Ștefan Chișiu, care studiază medicina veterinară, a lucrat în cercetare și are 10 brevete de inventator și spune în memoriile sale că șansa lui a fost că la un moment dat Iuliu Maniu să intre pe ușa clasei, învățătorul să le aleagă și pe el, să aibă această posibilitate de a studia, altfel ar fi rămas aici în sat un băiat poate un pic mai luminat decât prietenii și colegii săi. Mergem acum pe veranda albă. Aici avem o fotografie a Clarei Maniu împreună cu nepoții, luând masa chiar aici pe verandă. Aici avem bustul lui Simeon Bărnuțiu din 1927. Apoi, din nou, îi vedem pe memorandiști, Andrei Mureșanu, Avram Iancu și Horia. Aici avem o reprezentare a lui Avram Iancu, alta decât o cunoaștem noi, cu mâna pe pistol, cu căciulă, care le reprezintă așa pe un fel de haiduc din munții Apuseni. Ori Avram Iancu
fost doctor în drept, un intelectual de primă mână pe care Transilvania l-a avut și aici îl vedem îmbrăcat în tunica lui de avocat imperial. Am înțeles că în perioada aceea, început de secolul 20 sau aproape toate familiile de intelectuali aveau aceste tablouri în case. Era un fel de icoane pentru ei. Iată pe lui Iuliu Maniu stând chiar aici, o fotografie făcută în acest loc. Și apoi Simeon Bărnuțiu, unchiul cel mare, așa era numit în familie. Apoi părinții Ioan și Clara și singura sobă pe care am reușit să o recuperăm. Sigur, casa era încălzită cu lemne, cu sobe și portretele celor doi monarhi, regele Ferdinand și regina Maria. Cam aceasta ar fi povestea casei. Urcăm acum spre mormintele familiei Maniu, dar mai întâi aș vrea să vă arăt bustul lui Iuliu Maniu, care a fost ridicat aici în 1991, în aprilie. La inaugurarea lui a participat Corneliu Coposu, Ioan Rațiu, Ion Diaconescu. Erau vechi țărăniști care încă mai activau în perioada aceea. Apoi pe alee se pot observa acești pini, care sunt pini mediteraneeni. E o specie care, în mod normal, nu se adaptează în zona noastră și anul trecut, cu ajutorul Facultății de Geografie din Timișoara, am reușit să aflăm și câți ani au. Ei au fost plantați în 1890 și am și făcut o inscripție, o să mergem și eu o să vă arăt. Mai este o poveste despre care Ionel Pop, nepotul lui Iuliu Maniu, mai spune, pe care o spune. Iuliu Maniu, ori de câte ori venea acasă, primul lucru pe care îl făcea, urca la mormintele părinților pentru a spune o rugăciune. Abia după aceea intra în casă să-și salute familia. Și spune că au venit împreună, era o vară, a început să plouă torențial și ajuns și în fața casei cu trăsura, nepotul a sărit din trăsură, a fugit în casă, Maniu a urcat pe alee spre morminte și spune: unchiule, da, acum plouă, poți să mergi mai târziu, e același lucru. Și Maniu îi spune: dragul meu, atunci când îți propui un lucru, trebuie să-l faci indiferent de condiții. Și spune Ionel Pop: a fost o lecție pentru mine, pentru că au venit vremuri în care a trebuit să-mi duc la îndeplinire tot în ceea ce am crezut, chiar dacă condițiile nu erau cele mai prielnice. O să urcăm. Acești pini au fost fotografiați și în 1928. Iuliu Maniu stă aici pe una dintre băncuțe, stă de vorbă cu niște țărani de aici din sat. Acești pini erau și atunci aproape la fel de groși ca și acum. Mergem mai departe. Venea cu foarte mare plăcere la Bădăcin. Spunea el: la Bădăcin parcă și aerul e mai proaspăt. În liniștea grădinii uit greutățile zilnice, pentru că aici sunt cu adevărat acasă. De altfel, chiar dacă Maniu a locuit din 1920 până în 47 în București, nu a avut o casă în București. Singura casă sau singurul loc pe care îl numea acasă a fost cel de la Bădăcin, cel de aici, din dealul Țarinei. Și aici, pe această colină, era via, erau 7 hectare de viță de vie. De altfel, gospodăria de aici, din asta trăia, din vița de vie. Și, sigur, toată această grădină era frumos organizată de către mama lui Iuliu Maniu, care știa să și altoiască. Și în toate vizitele pe care le făcea prin țară, de peste tot aducea câte ceva și le aclimatiza aici. Și doamnele Coposu mi-au povestit, chiar așa mi-au spus: părinte,
acolo era raiul pe pământ. Că erau zona parcurilor de flori și erau flori înflorite de primăvara de vreme până toamna târziu, iar în zona livezilor erau tot felul de soiuri de pere cu miez roșu, pere în formă de stea sau mere aduse de nu știu de unde, cu diferite culori. Îi spune că era o splendoare această grădină pe care încercând să o și refacem, ea a fost distrusă pentru că n-a fost îngrijită și poate cu ajutorul lui Dumnezeu o să reușim să o și refacem. Și aici fiecare dintre băncuțele astea au câte un mesaj. Cei care ne-au ajutat să le reabilităm, le-am dat voie să-și scrie câte un mesaj. Și vă spuneam aici de măsurătoarea dendrocronologică și am fixat pe inele anii importanți, cam cât erau de groși acești pini în diferite perioade. De exemplu, la Marea Unire sau la moartea lui Iuliu Maniu sau ultimul când a murit unul dintre nepoți. Mergem și mai departe. Aici, între morminte, pe lângă mormântul gol, simbol al lui Iuliu Maniu, o să mai avem mormintele părinților, Ioan și Clara. La mormântarea Clarei Maniu, întreg guvernul României a fost prezent aici, peste 22 de miniștri și oficialități. Mormântarea a fost celebrată de către fericitul episcop, cardinal Iuliu Hosu, a fost prezent atunci aici. Tot aici este înmormântat și sora, cea care a rămas văduvă, Elena, și împreună cu nepotul Matei. Unul dintre cei 4 nepoți crescuți de Iuliu Maniu a luptat în primul război mondial și la finalul războiului se înscrie în corpul voluntarilor români și la Genova, pe frontul din Italia, este rănit grav și moare. Maniu a fost foarte trist la momentul în care a auzit că nepotul său a murit și a început demersurile ca la 7 ani să-i aducă osemintele aici. Și în toată perioada interbelică, slujbele pentru eroi erau făcute la mormântul acestui nepot, care era într-adevăr un erou mort pe front. Și vă spuneam de moartea Corneliei Maniu, a surorii Cecilia. În 2000 s-au adus osemintele aici, am desfumat-o din șimleul Silvaniei și i-am adus osemintele și le-am înmormântat, pentru că asta și-a dorit. De altfel, și Iuliu Maniu și-a dorit să fie mormântat aici și el și spune că, așa cum este tradiția în Ardeal, pentru cei care n-au fost căsătoriți niciodată, trupul lui să fie dus din fața casei de către 4 feciori până lângă mormânt și să aștepte învierea morților alături de părinții lui. Sigur, din păcate, până acum nu s-a întâmplat, numai că avem și oarecare consolare. Maniu fiind un simbol, el este peste tot și oarecum este comun tuturor, așa că acolo, în cimitirul săracilor, dacă el a fost înmormântat acolo, este un loc sacru și, așa cum spunea cardinalul Sandri, când era prefectul Congregației pentru Bisericile Orientale, a celebrat acolo liturghia și spunea: aici putem celebra fără antimis, pentru că locul ăsta este plin de sfinți. Și, într-adevăr, așa este. Aici avem niște statui care creează oarecum o punte între noi și Sighet. În curtea memorialului victimelor comunismului se află cortegiul condamnaților. Aceste statui simbolizează suferința celor care au trecut prin închisorile comuniste și, practic, este un arc sau o punte între
Bădăcin și Sighet Maniu, pierdându-și viața în închisoarea de la Sighet. Și aici de asemenea o să vă mai spun o poveste. În 1986, erau 33 de ani de la moartea lui Iuliu Maniu, un grup de tineri de aici din sat, 12 tineri, s-au gândit să-l comemoreze pe Maniu. A fost un act de curaj. Asta pentru că securitatea controla tot ceea ce se întâmpla la Bădăcin și a fost o mare surpriză pentru ei ca un grup atât de mare de tineri să aibă informații despre Maniu și mai mult să aibă acest curaj. Ce au făcut ei? Au comandat o coroană comemorativă pe care au scris Remember Iuliu Maniu. Au venit aici, au cântat un imn, au compus un imn pe care l-au cântat, au ținut un discurs, au tras clopotele, l-au convins pe sfătul de la biserică să tragă clopotele și acela a fost mirat și a spus, da, a murit cineva? Și tinerii au spus, a murit, dar nu acum, în urmă cu 33 de ani. A fost prima dată când s-au tras clopotele pentru moartea lui Iuliu Maniu. Sigur că securitatea imediat s-a sesizat, au fost arestați, au fost anchetați, au avut de suferit până după 89, au fost urmăriți. Are oarecum și o parte amuzantă în toată tragedia aceasta, pentru că ei au avut de suferit atâția ani. În momentul în care au fost anchetați, ofițerul de securitate îl întreabă pe unul dintre ei: ce ați scris acolo pe coroana aceea comemorative? Cine e ăla Rembrandt Iuliu Maniu? Sigur că i-a pufnit râsul și cel care era tânărul a primit și o palmă, spune el că s-a răsturnat cu scaunul, pentru că ofițerul s-a enervat când a văzut că acesta râde. Acum, sigur, încercăm să găsim aceste oseminte ale lui Iuliu Maniu. Dacă la un moment dat ele vor fi descoperite, așa cum a fost dorința lui, este să le aducem aici și să fie înmormântat împreună cu părinții și cu surorile lui. Dacă Dumnezeu va dori, acest lucru se va întâmpla. Dacă nu, așa cum am spus, el este un simbol național, așa că este peste tot și este ca o relicvă și este un simbol pentru noi toți.